Bună! Bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi, la noul meu clip, am să vă arăt piscina. Ura! Piscina. Are acoperiș. Sunt și vreo 2 câmpiaci pe ea. Acoperișul se prinde cu scai. Uitați. Scai. Are 2 etaje. O să le băgăm puțin înăuntru. Sunt gândaci înăuntru. Așa. Dacă vedeți, are acoperișul. Aici pe unde să iasă apa. Super! Piscina. Ne revedem mai târziu, ne îmbălăcim în ea. Pa!